Vlad Infinit împreună cu... Neymar și așa că... O să începem o nouă serie, asta se numește Ca YouTuberii și va fi o serie ceva mai noricică. Da, și mi-am schimbat skin-ul. A treia oară. Da, mi-am schimbat skin-ul, că îmi place. Dacă vă place, dați like. Așa Și da, să vă zic ceva. La mine și la Vlad să strângem 1000 de like-uri sau 100. Nu Vlad? Sau măcar 50. Avem abonați de așa ceva de 100 de Măcar like. 50. Sau cât vreți voi. La mine 7 like-uri, adică toți să dați like-uri. La tine 3, nu? Poate nu. Poate m-am băgat cu mânuța. Hai. Și da, hai să tăiem lemne de început. Să facem noapte. Da, nu mai pot eu. Nu poate să de zombie, eu mor eu. Da, cu baterie, mă. Ba, bă. Ai văzut, da? Mai am. Da, parcă merge mai bine, știi, parcă e altfel. Ce mai craftă? Da, merge mult mai bine. Da, și o să vedem noi cum ni se mișcă când băgăm pe YouTube. FPS-urile și toate astea. Da. Dar cum ne merge în joc? Deci, din ce Minecraft-ul ăsta se aseamănă, adică deja apare controlele, adică dacă vreți să vă jucați și aveți calculator PC pe Android, există laptopul pe alea Lenovo. Da. Eu fac un crafting. Bă, unde facem și noi casă? Nu știu. Bă, s-au zis un român. Dă-l naiba. I-am făcut crafting eu. Și mai am niște bețe și mai fac un topor. O fi băgat, mă, muzica aia din Minecraft, știi? Că-i bagă? Nu știu, dar pe Minecraft-ul pe PC este. Că și muzica aia, pe intru, pe survival. Da. Mișto. Pornise. Chiar îmi place. Dacă se potrivește cu jocul. Am găsit un loc, dacă vrei. Stai nițel. Și dacă episoadele astea să fie un pic mai micuțe, nu? Nu 30 de minute. Da, prima oară o să fie mai micuțe și Câteodată facem și live-uri. da. Dar acum nu facem, nu? Bă, ce dracu de? Zombie! Da. La mine nu, da. Că am sabie și nu mi-e frică să mânuiesc. Ia. Am găsit un copăcel. Sau, doamne, foame, Eu n-am de mâncare. nici eu. Ai, bă, frunză nea. Mi enervează frunzile. Cred că te năcot. Eu iau niște lemn. Fă și tu târnăcop să facem aici mai mare. Stai nițel. Gata, fac. Deci prima oară facem eu hol, da? Pentru casă? Da, o să fie o casă de aia, știi, e stilul la Hobbit, știi? Da, bine, stai nițel. Și o să facem și la altă, cu 3 de-astea. Uite, vezi, așa. Te trebuie piatră? Nu. Ar trebui să mai minez. Așa, să pun ușă. Bine. Bă, vrei o ușă? Bă! What? Au! Bă, ce cu ușa asta? Am pus eu așa, ca să o iei. Că o să facem întâi un hol și o să ne facem camerele noastre. Da, dar merge să la arunc ușa. Da, câte una? Da. Sau nu știu. Dacă îi fac ceva acum. Așa bine îmi trebuie. Așa. Trebuie ăsta.
Lasă-l așa niște. Idiotul. Lasă-l. Bine. Că vreau să fac... Ce ai pus aerat? Ai găsit sau ce? Nu era. Toate? Da. Din lemn. Dacă n-avem acum, Bă, facem așa. partea aici va fi partea mea, știi? Da, bine. Uite, aici unde mi-am făcut eu. Da, sper că nu... Sper să nu fie la... Un spider. Da. What the fuck? Unde n-avea? Nu știu, spider. Nu știu, bă, cum n-avea. Spart. Da, o fac cu altul. I-am făcut două. What the fuck, mi-am făcut ce mi-am făcut. Avem lumină. Nu știu, în spate. Ce-ai spart? Aici, da, la nimică. De ce ai spart? Din greșeală, mă, că n-am văzut. Pe ce vrei să faci camera? Da, vreau să fac la mea. Nu fac și eu, da. Face partea cealaltă. Da. Câteodată o să fac pe singur și... Da? Da. Păi unde e aia să o dispune din ea? Da, în spate. Nu mai am. Unde ne depinde? A, iată! Uite-l la el. Eu am deja o lână. Eu... Să pun și carnea la prăjit. Sper să nu mă ataci pe mine. Iau și zombie. Eu nu aud. S-auzi? Nu. Acum da. Sper că nu vii la ușă. Sper că nu vine zombalăul la ușă. Da. Ce vreau să fac cu lemnata? Da, știu. Carne aia măcar. Da, mă fac. Ce drept, era băguit? Nu se mișca deloc. Am găsit eu ăla, știi? Uite, fac, cum se face? A, nu, stai că nu se face. A, ce Am găsit zombie-ul. unde neva. O carne. M-am uitat că nu se face. Nu se craftează. Ce? Blaze. Bă, de Blaze. Uite, bătând de la Blaze. Făceam un Da, da. Doar ne trebuie cobblestone. Ce cobblestone? Stai. Obsidian. Nu. Pentru ce mă să ne trebuiască? Stai așa. Am sărit și am căzut de la Brewing stand. Uite. Nu știu ce să fac. Am dat camera. Nu. Pentru...
chest, nu mai am pentru chest, te mă duc să tai. Am lemne eu. Da? Hai, Da. lasă. Hai că să fac o zi. Bine. Să găsim zombie de aia care mor. Da, și ca să vă spunem, nu o să jucăm cu cheats. Da. Că acum a cheats-ul. apărut cheats. Dar e aici, în caz că am găsit o mină. Din prima. What the fuck? Mama, asta e doamnă. S-a băguit un dirt. What the fuck? Unde ne... unde ne... Unde ne... A, uite. Asta ne-a de lucru. Aoleu. Am găsit o groapă de asta adâncă. Da. Da. Bine. Eu dirt de aici. Stai Am găsit nițel. aer. Bă. Ia ce cu de asta? Stai nițel că eu îmi dau... Am găsit lavă. Da, bine, eu îmi dau puțin. Stai undeva. Deci, acum, nu știi ce-mi trebuie. Nu Bă, profil, nu. uh, Nici la video, la audio. Îmi dau muzica. Puțin mai încet. Și îmi dau și volumul. Îmi dau la 29 așa. Cum se aude? Sper să se aude. Sper să nu se aude tare. nu se aude. La mine filmare, să zic. E da, nu o să se audă. What the fuck? Ce faci? Bă! Da. Cu shovel faci dirt-ul. Cu ce? Un dirt. Cu shovel-ul. Cu lopățica aia. Așa. Faci pământul așa, ca un galben așa. Și acum știi, ăla e din... E de când a fost ăla, 1.13. Zici că e lopată, bă. Lopată și tu zici că e de aia, de pui multe chestii, multe. Păi faci așa, niște drumulețe, mișto. Cred că o să fac drumuleț, cam doar o grămadă. Stai nici eu. Bine că am furnal, nu știu de ce. What? Stai că am tot gaură și am găsit De de ce? iron. Ce? What the fuck? Da, bă. Drumulețul doar îl faci pe pământul ăla verde. Ce n-am? Nu știu să punem masa. Bă, nu, o să fac o găleată, dar n-am crafting. Bine. Eu Vito, să Stai vină, nici. dar să aduci și niște lemn. O grămadă. Stai nici că am treaba. Îmi fac așa. Avem 3 pui. Bă, cred că o să fac eu acum mă chinui. Ce? Vezi că știi aici în mijloc și unde sunt astea am două camere, a mea și a ta, știi? Da. E, în față o să fac aia de copocei. Nu-i bine? În față, Nu zic în casă aici. în casă. Da, ca să nu mai vină zombie. Nu, ce vreau să... Oricum o să crească. A, da. Eu nu știu, îmi fac eu. Mamă, cât am... Am găsit, băi, mină! Am găsit mină din aia abandonată. Bine. Acum mă uit să văd ce găsesc. Eu nu știu unde ne va. Cred că o să fac aici. Aici. Fac... Bă. Hai că te văd. Îți văd numele ăla puțin. Mamă, luăm șinele, bă. Bine. Da, nu știu ce facem cu șinele. Să facem minere din ăla. Ah. Mamă, din prima că am găsit. Bă, m-am uitat... Vlad... M-am uitat la un videoclip. Da. Da. Și... Era unul care avea doar o șină, știi, și filma. Un mod pe care nu te interesează, știi? Da. Și zice... Salutare, suntem la Spitalul Corbuleț. Și zice...
Mi-am mutat căruciorul de handicapați. Adică zici că era copil mic. What the fuck? Mai mare camera aici. Da, am dat și de pământ. Cam cât metri ar trebui pentru un copăcel? Au, gata, știu, gata. Fuck. Bă, dar chiar să iau pânză. Tu știai faza asta? Ce? E Rafael. Am jurat la Sky PvP, nu Sky Giants. Așa și? Și zicea că nu o să-mi jur niciodată. Da. Nu știu, dar mie îmi place, e Rafael. Ce și eu m-am la el. Delt așa, bine. Eu îmi fac asta de copocei, mamă. Și o să spar la lemne. Eu ți-am zis să facem. Ce? De copocei. Îmi pun copocei, nu mai mă duc afară. Să vină zombie. Eu nici nu-ți mai vorbi de mine. Eu nu știu cât aer am luat. Mamă, nici nu-ți dai seama. Am mai are nițel. Și mi se sparge pickaxe-ul. Nițel, și mi se sparge. Ce, și tu ești în mină? Nu. Fac aici. Aia, dă copocei. Poster, că nu faci băstărie. Nu. De ce? Adică să nu facem băstărie, că până... Adică mare? Ce? Adică ăsta mare sau ce? Nu, să nu faci urât. Păi nu, că eu îmi fac aici, în camera mea, știu unde e, să vii să-ți arăt. În camera mea unde este, am mai făcut, am mai pus o ușă. Și trebuie să mai strâng lemn. Da. Și acum o să vând primii copăcei. Aici. Trebuie să mai sap, dar să cam termină pickaxe-ul. Hai mai sap. Nu contează, îmi fac altul. La tine câte minute? 18. Cred că închem aici. Nu, mai stau. Că trebuie să uite din dimineața. Mamă, eu cât ai rămân? Am 38. Bă, dar știi? Nu i-a zis Corbuleț, cum îl chema pe ăla. I-a zis asistenta Corbuleța. Gata, am pus 2 sapling. Și trebuie să mai sap, dar nu mai. Mamă, și cât dirt am? Ia dormim. Da, bă? Bine. Și cât dirt am? 59. Asta pe aici. Gata, am astupat. Da. Gaura aia. Gata, mai păstrez și eu niște dirt când trebuie. Nu va trebui. Așa, vin de aici.
Așa. Da, da. Deci, Bă, dar la pomii... O să... Nu le trebuie, mi se pare, apă, nu? nu. Ah, bine. Uite, stai. E bine cum i-am pus? Dar mai trebuie să mai sar și... Nu prea... Nu știu. Ce dracu mă duc, mă? Nu știu. Nu vrea ca să încheiem episodul. Ba da, da, nu, da, Nici eu nu mai te văd, bă, apropo. Unde n-ai aici, Vlad? Nu știu, bă, aș pune pomișor. Te taci? Da, e bine. Stai. Nu e bine. Unde nu o să pun? Și? E bine. Dude, unde naiba ești? Sapă în sus. să știi că asta trebuie să fac. Dar, bă, dar eu n-am nume. Și mi se termină și ăsta și turnocorul. Mi se părea că-ți văd numele. Wow! Stai așa să iau. Bă, tu ce cauți? Du-te unde aici. Bă, dar ți-am zis du-te naiba. Fuck you, zombie. Au. Du-te naiba. Un naibii zombie. Ce văd eu? Ce văd? Nu. Așa și lucrul să nu încădeu pentru beste. Unde naiba ești, Vlad? Nu. Tu mai unde te-ai dus, omule? Hai că nu am mai făcut încă două fabe. Iarăși mai sapi? Nu, acum urc în sus. Dar ce vrea să urc în jos? Nu. La mine 23. Bine că mi-am dat brightness-ul mare. Pomii încă n-au crescut. Ce vreau să crească acum? Nu. Nu, o să vezi cum va fi. Nu. De ce nu-i asta? Să fie oare să ies, că am adevăr. Poate. Da. Unde ești? Nici nu-ți văd numele. Sunt niște lemn de afară. Gata, știu unde sunt. Aoleu, nebunii. Și trebuie să recuperez ironul ăla prăjit.
Deci e lăsat în furnes. Da. Yes. Te văd. Da, vezi? Aoleu, creeper! Vezi să nu bubui. Nu, bine. Oare câte îți trebuia? 8 cărbune mi se pare că îți trebuia ca să facem un de la Un bloc? un bloc de coar. 9. Strâng acolo. Și tu ești în mină? Nu pentru... Vreau pentru cărbune. Hai că ajung la tine. Bloc de cărbune. Ești lângă mine? Ce? Ești lângă mine? Da, acum mă duc înspre mină să-mi iau și blocurile alea. Pe noi închem? Nu acum, stai mă să-mi iau alea și pe urmă. Pot să nu iau. Bine. Dar parcă ziceai să facem de puțin. Da, ajung la Nu zici că iarăși o să bubuie? Ba da. A bubuit? Bine. Mamă. Așa. Da, nu mi-arată. Nu black. Nu vreau black. Nici nu mi-arată. Unde ești? Aici. Acasă? Da. Ești acasă? Da. Bine. Eu fac ceva. Uite vreau. Era 3. Deci avem apă, Da. și călduim. A, da, mai bine cine? A venit la ușa noastră. Zambalau? Da. Avem la rei, amestec și câteva Ai cărbune? cărbune. Da. Am, Dă și mie. stai așa. Bă, ce? Fă-ți-mi apă. Ai două lemne. Ai lemn? Ia. Ia. Ia de aici. Cam eu. Ua, de ce arunc carne? Ha. Ce naiba arunc? Hai bă. Hai să Bă, fac. bagă-le în chestul tău și tu. Gata că merge. Gata. Am aruncat. Așa, mă, Vino cu să vezi dacă am făcut aiurea. Uite, e bine?
Și mai trebuie să mai fac mai mare pentru mai mulți. Da. Dă și mie în chest cărbuni. Ia 8, că 8 am și eu acum. Bine. Da, mi se pare că... Ia să mă uit acum. Mai trebuie un col. De unde ne-am fac eu rost de un cărbun? Încheiem episodul sau mai stăm? Așa, că să ne mai facem aici, câteva. Da, mai trebuie să mai fac eu. De unde te-ai... La ce mine te-ai dus? Dacă mă duc eu o caut. Am mai uite, m-am mai găsit un sampling. Da, da, da. Hai să încheiem episodul. Cam atât cu acest episod. Sper că- Stai. Să vin eu. Ah, fac. Dă-te. Uite de aici. Era un creeper. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Am fost Vlad Infinit împreună cu... Neymar și ne revedem data viitoare. Pa, pa.